Avem și noi o mare problemă. Nu ne băgați în băgăuna aia acolo. Lăsați-ne în parcare, parcarea e a dumneavoastră. Acolo nu o să intre nimeni după noi. Așa noi vine lumea în casă, nu mai băgăți. Nu rezolvăm nimic. Am stat cu unii în banca noastră, am crezut, dar acolo nu se poate, credeți-ne. Vine iarba, vine frigul. La 1 decembrie, Carrefour își face aprovizionarea, e tir lângă tir, noi n-am putut să intrăm cu mașinile, să intrăm în piață pe acolo. Noi am plătit parcarea să intrăm în piață. Ajutați-le și voi, dumneavoastră sunteți independenți. Partidele politice ne dă de colo-colo. O să vină și vremea noastră să-i sancționăm. Nu mai e mult. Prima dată acum, 6 decembrie. Dar mă rugăm foarte mult să ne ajutați. Dacă nu se poate în parcare, cum așează târgul de bunătate, așa așezați-ne și pe noi. La noi nu se intre nimeni. Iar noi nu suntem speculanți. Noi facem parte din APIA, noi luăm un pic de subvenție, un pic de subvenție, vă putem demonstra. La fiecare în parte mergeți acasă. Care are marfă pe loc acum să stea în piață? Cine nu are, treaba lor, nu mă interesează. Eu nu mi-am cumpărat mașină de 10.000 de euro. Am băgat 10.000 de euro în niște solare ca să pot să trăiesc. În ceea ce privește să intrați în parcare, dacă intrați în parcare și ocupați parcarea, cetățenii care vin să cumpere de la dumneavoastră produsele pe care munciți pentru ele, așa cum spuneați, solariul și munca fizică pe care o faceți, unde o să parcheze? În spate. În spate, unde? În băgăuna, acolo. Păi, stați puțin. Nu, nu și așa acolo va fi parcare. O să fie. Momentan nu este amenajată. Nu este propice pentru a parca acolo. Nu există. Trebuie să ai loc bine amenajat pentru parcare. Deci nu se poate lucrul acesta. Dar varianta pe care dânsul a spus-o este posibilă când era de târg să apară și să arabe pe tot în față, domnul director. Totodată lumea spune că inclusiv târgurile sunt interzise. Eu am găsit, am încercat și am zis de neață, am încercat să găsesc o soluție, să amenajăm niște amplasamente pe niște platforme comerciale care deja sunt aprobate și autorizate ca piață. Pasajul pietonal nu este destinat comercializării. Mai mult, dacă ne uităm, o secundă, dacă ne uităm un pic în urmă, avem inclusiv o hotărâre de Consiliu Local care interzice comerțul în zona parcării. Bun. Când este târgul de bunătăți? O dată pe lună nu veni niciunul. Să-și vândă și aia mai. Nu se mai fie târgul. Ea e anulat prin lege. Prin această hotărâre de guvern. Deci, nu știu dacă dumneavoastră ați citit hotărârea de guvern, da? Noi nu facem altceva decât să punem în aplicare ceea ce hotărăsc guvernanții. Atât eu în calitate de primar, cât și domnul director în calitate de director. Dar eu am înțeles, din discuțiile pe care am avut ieri cu domnul director, că a discutat cu dumneavoastră problema asta și că v-a explicat că asta este soluția. N-a vorbit sau? Ba da, a vorbit, okay. Dar soluția, ajutați-ne, nu ne băgați în băgăuna aia acolo, nu o să intre nimeni la noi. Nimeni. În momentul dați posibilitatea Carrefour-ului să intre toată lumea, iar pe noi ne băgați în spate ca să ce? Să pânzim? Nu, stați puțin, nu, ideea următoare. Dacă noi am luat soluția pe care dumneavoastră o spuneți, ca în parcare se întâmplă lucrul ăsta, cei care vin să cumpere de la dumneavoastră... Mutăm parcarea în partea cealaltă. Păi nu vedeți că, dar dumneavoastră nu observați că de fiecare dată poliția locală, dar nu mai poliția locală, poliția Ministerului Interne dă amenzi pentru faptul că opresc mașinile, că sunt foarte multe și nu ocupă și sunt cei care vin să cumpere de la dumneavoastră. Dacă parcării, suntem cât? 100, să zicem. Suntem 100, nu venim toți la noi. Numai cei cu solare. Păi de unde știu eu că nu venim toți? Și primul în care am venit la dumneavoastră, care ne-a venit să ne spunem. Dacă restul nu interesează și nu au venit, treaba lor. Sunt între chinezi și piață, da, au acoperiș, da. Nu-i plouă, mie nu convine să mă duc acolo în parcarea aceea, ăla nu-l plouă, nu-l ninge, își bagă marfa în piață. Iar eu stau acolo în parcare. Să și promitem să ne amenajăm foarte corect, nu mizerie, cu frumos, toată lumea la fel. V-am explicat foarte clar și nu mai spun la mai față de domnul primar, că ce v-am spus, vă spun din nou. Amplasamentul actual, cu cei pe pasaj și cu cei în spate, este pentru azi, mâine și poimine, până eliberăm bazarul. După care toată lumea va fi în același loc,
pentru că în momentul în care un client, un cumpărător vrea să ia ceva, să știe că toată lumea este în aceea zonă, nu vă împrăștiți peste tot lumea pentru a nu crea situații favorabile unora și defavorabile altora. Toată lumea va ști că piața este acolo. Asta este o soluție de compromis, pentru că noi în două zile n-am reușit să radem tot bazarul. Îmi place că comunicăm direct și vreau să fiți la fel de directe și de direcție așa cum ați fost până acum. De ce considerați dumneavoastră că în momentul în care toți cei care vin în piață și știu deja câmpinenii și nu numai câmpinenii, faptul că piețele se închid, de ce considerați dumneavoastră că nu o să vin acolo, neavând altă posibilitate? Trebuie să vă spunem de ce de acolo. De ce asta se află, asta se află. Păi vedeți, dar mă bucur că... Dar înainte sunt... Doamna, că nu o să vin nimeni acolo, eu vă spun că o să vină toată lumea. Acolo sunt zeci de tiruri, unul lângă altul, așteaptă intrarea, așteaptă cu orele intrarea să intre la cameră vizionare. Până să venim aici, am avut întâlnire cu Comitetul Veteranilor de la Câmpina. Domnul director a cerut sprijinul atât poliției locale cât și poliției naționale pentru a rezolva problema blocării traficului în zonă, inclusiv despre aceste tiruri. Deci inclusiv. Dar mă bucură că ați spus că toată lumea va afla și toată lumea o să vină acolo. Aducem atâtea dube, atâtea, dacă acolo este stradă cu sens unic, pe partea cealaltă nu, asta, noi cum le cărăm în spate, cum vine și cei tocmai, care cumpără? Tocmai v-am spus adineaura că Poliția Națională și Poliția Locală va veni în sprijinul pieței și în sprijinul dumneavoastră de a dirija traficul în așa fel încât să nu se facă blocaje. Dacă este nevoie, se va sta continuu acolo. 1, 2. Normal că în momentul în care veniți cu aprizionarea, Poliția Locală și Poliția Națională trebuie să vă sprijine în a ajunge la locul unde trebuie să descărcați barfa, dar revin la ce ați spus și dumneavoastră singur. Faptul că toți care vin trebuie să aibă să-și lase mașina. Până când guvernul va reveni asupra acestei hotărâri și imediat ne vom schimba. Chiar astăzi, atenție, chiar astăzi, în ședință de până să vin aici, am discutat cu domnul director să merg în fața Consiliului Local, în așa fel încât, având în vedere că nu mai vă desfășurați activitatea în interior pentru care ați licitat și plătiți o chirie, să rezolvăm și această problemă, având în vedere că dumneavoastră nu lucrați în piață. Acum avem o, din fericire, avem o vreme foarte bună. Spuneți dumneavoastră când o să vină gerul, frigul, eu am... o hală plină cu merg, un depozit. Spuneți-mi dumneavoastră cum le vinde eu să vină cu gel. Și nu numai eu, și ceilalți care sunt o salate, ceapă, ceapă. La cum fel, o să face? La fel ca în celelalte lucruri, să știți că nu sunt singurul primar care sunt nemulțumit de situația care s-a creat prin această hotărâre de guvern. Nu sunt singurul care face demersuri către guvern. O să facem și scris prin care să se analizeze altfel problema, având în vedere că trebuie neapărat protejați producătorii români. În momentul când se va termina, cu un chin mai puțin, ce-o vrea Dumnezeu? Piața va fi a noastră sau a Carrefourului? Deci și asta vrem. Vrem un răspuns din să știm. Deci toată lumea știe că Carrefourul vrea să pună mâna pe piață. Nu spune uitați-mă în ochii mei. Niciodată nu se va întâmpla asta. Nu e adevărat asta, noi ca nu e adevărat asta. Și noi vrem să... Prindeți întrebarea asta. Deci vedeți-mă, tăpărerea asta vă dore cel mai mult. Piața nu va fi a noastră, va fi a Carrefourului. Nu e adevărat asta. Știți foarte bine cum trebuie. Ok, haideți să intrăm în care... Nu, hai să găsim o soluție unde ne așezați și să ne așezați pe toți, să fie bine și să avem și noi. În față la Carrefour aici. Asta a fost, am înțeles că nu i-a asta este soluția de moment. V-am spus că am discutat inclusiv problema de a rezolva chiriile pe care dumneavoastră urmați să le plătiți, dar nu mai sunteți acolo. Joi este o ședință de consiliu local de îndată, extraordinar de îndată, în care o să aduc inclusiv problema asta să vă rezolv și problema aceasta. Noi nu vrem un bazar. Nu vrem un bazar. În față la Carrefour. Mai devreme ați spus faptul că toată lumea o să vină acolo. Cum nu o să vină? Păi da, dar cei patru rămân tot acolo în spate. Cele patru firme. Nu înțeleg, care cele patru firme? Care cele patru firme? Cele patru amplasamente din spatele pete de la Angro au funcționat
în aer liber tot timpul, da. Și vară și iarnă. Până asta s-o când a fost coadă să intre în dumneavoastră... piață, au cât nu v-am întrerupt, dar cei patru funcționează acolo în baza unui contract, da? De ce dumneavoastră le vreți rău și lor, câtă vreme e acum anumită sub incidența acestei prevederi legale? Dumneavoastră vreți să le facem și lor rău, numai ca să fie lângă dumneavoastră. Dacă dumneavoastră vă era bine și lor le era rău afară, nu le-ați mai plâns de milă. Dar asta nu înseamnă că nu o să-i chem și pe cei patru de care, la care faceți referire, să văd și poziția dânșilor în ceea ce ați ridicat dumneavoastră ca și problemă. Păi chiar vreau să vedeți poziția dânșilor și poziția noastră din bazar. Pentru că haideți să zicem că ne mutăm în bazar, da? Toată lumea care iese din car și vrea să vină în viață în bazar, trebuie să vină pe culoarul acela și oprește fix în ei. Sunt patru tarabe mari și late unde găsesc absolut orice le trebuie. În viață nu se mai deplasează de nimeni în bazar. Ok, bun. O să analizez și problema asta și o să venim la cu răspuns la dumneavoastră. Vrem în față la Carrefour cum analizăm inclusiv situația asta, da? O să rămână domnul director la mine și o să discut toate problemele pe care le-ați ridicat. Ok? Bine. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Eu comunic eu la piață. O să vină domnul director la dumneavoastră și o să vă comunice exact noi soluția. Și noi așteptăm și pe dumneavoastră, să vedeți.